Bună tuturor și bine ați venit pe canalul nostru! Astăzi plecăm din nou la drum și traversăm partea de est a Franței, dar, surpriză, în drumul nostru am trecut și prin regiunea munților Jura, zona în care vara aceasta a avut loc și o parte a competiției de ciclism Turul Franței. În multe zone am văzut familii întregi în campere pe marginea drumului, instalați acolo cu câteva zile înainte de Turul Franței, așteptând cicliștii care urmează să treacă prin zona lor. Un lucru interesant este că mașinile care treceau pe lângă ei participau în jocul copiilor, claxonând. Dar să revenim la drumul nostru. În vlogul de astăzi revenim în Munții Alpi și vom vedea de aproape un ghețar și o panoramă perfectă a lanțului muntos, inclusiv a vârfului Mont Blanc. Haideți cu noi! Nu uitați să dați un like și să vă abonați la canalul nostru, este gratuit. Am ajuns seara în Chamonix, una dintre cele mai cunoscute stațiuni alpine din lume, situată la poalele masivului Mont Blanc, în estul Franței. Cunoscută drept leagănul alpinismului modern și gazda primelor jocuri olimpice de iarnă din 1924. Centrul vechi este cochet și animat, cu străzi pietonale, clădiri în stil savoiar, magazine de echipamente montane, cafenele și restaurante tradiționale. Chamonix este traversat de râul Arve, râu care izvorește din ghețarul Bosson, aflat pe versantul nordic al vârfului Mont Blanc, deasupra orașului Chamonix. Când majoritatea turiștilor ajung în Chamonix, își îndreaptă imediat privirea către Aiguille du Midi sau telecabina către Brévin. Noi am prezentat experiența de pe Aiguille du Midi într-un alt vlog. Însă doar la câțiva kilometri distanță există un loc care spune cu totul o altă poveste despre Mont Blanc. Astăzi vă invităm să descoperim împreună Saint-Gervais, una dintre cele mai vechi stațiuni alpine din Franța și punctul de plecare al celui mai înalt tren cu cremalieră din țară numit Tramway du Mont Blanc. Vom urca până la refugiul de la Nid d'Aigle, la 2412 metri altitudine, pe urmele alpiniștilor care pornesc spre cel mai înalt vârf din Europa Occidentală și vom afla de ce acest tren este considerat o adevărată capodoperă inginerească. Dacă există un simbol al acestei regiuni, acesta este fără îndoială Tramway du Mont Blanc. Povestea lui începe la începutul secolului 20. La acea vreme, Alpii deveniseră deja o destinație celebră pentru alpiniști și exploratori, iar autoritățile locale își doreau să faciliteze accesul către masivul Mont Blanc. Lucrările au început în anul 1906, iar primul tronson a fost inaugurat în 1907. Planul inițial era extrem de ambițios. Inginerii își propuseseră să construiască o cale ferată care să urce până aproape de Aiguille du Goutet, la peste 3800 de metri altitudine. Unii ingineri își imaginau un tramvai montan, de aici și numele pe care îl poartă și astăzi, care să circule pe străzile din localitățile montane și care să poată trece pe sub ghețari pentru a ajunge pe Mont Blanc la 4800 de metri. Dacă proiectul ar fi fost finalizat, ar fi devenit una dintre cele mai spectaculoase căi ferate montane construite vreodată. Însă izbucnirea primului război mondial și dificultățile tehnice au oprit extinderea. Astfel, linia s-a încheiat la Nid d'Aigle, unde se termină și astăzi.
După aproximativ o oră de călătorie, ajungem la Nid d'Aigle, care înseamnă cuibul vulturului. Stația se află la 2412 metri și reprezintă punctul final al căii ferate. Pentru majoritatea turiștilor, acesta este capătul excursiei. Pentru alpiniști însă, aici începe adevărata aventură. Din acest loc pornește ruta clasică franceză către vârful Mont Blanc. Privind spre sud-est, se observă unul dintre cele mai spectaculoase peisaje glaciare din regiune, Ghețarul Bionese, cu o lungime de aproximativ 4-5 km și o grosime de până la 150-200 de metri. Acesta coboară de pe versanții muntelui Mont Blanc și ai muntelui Aiguille de Bionese, formând un impresionant râu de gheață care modelează valea de mii de ani. Deși ghețarul este încă impresionant, retragerea sa este evidentă. Fotografiile realizate acum un secol arată un front glaciar mult mai extins decât cel pe care îl vedem astăzi. În zilele senine, panorama de la Nid d'Aigle este pur și simplu spectaculoasă. În jur se ridică unele dintre cele mai înalte vârfuri ale Alpilor, iar liniștea este întreruptă doar de vânt, de zgomotul ghețarilor și de pașii alpiniștilor care pornesc spre unul dintre cele mai mari obiective montane ale lumii. Cum se formează ghețarii? Iarna, în partea superioară a muntelui Mont Blanc, cad în medie între 10 și 15 metri de zăpadă. Această zăpadă nu se topește complet. An după an este comprimată sub propria greutate. După câteva decenii se transformă într-o masă compactă de gheață. Aceasta începe să alunece foarte lent la vale. În funcție de pantă și temperatură, ghețarul Bionase poate avansa cu câteva zeci de centimetri până la aproape 1 metru pe zi în anumite sectoare. Un detaliu pe care mulți îl observă este culoarea. De ce este gheața atât de albastră? Nu este un efect al aparatului foto. Gheața glaciară este atât de compactă încât absorbe aproape toate culorile luminii și reflectă în principal albastrul. Cu cât gheața este mai densă și mai curată, cu atât nuanța devine mai intensă. Saint-Gervais este unul dintre cele mai elegante orașe alpine din Haute-Savoie și are o istorie mult mai veche decât turismul montan. Primele documente despre această așezare datează din Evul Mediu, însă adevărata dezvoltare începe în secolul XIX, odată cu descoperirea izvoarelor termale. Dar localitatea ascunde și o pagină dramatică de istorie. În noaptea de 11 spre 12 iulie 1892, lacul glaciar Tétrousse s-a rupt, iar milioane de metri cubi de apă și gheață au coborât violent pe vale. Viitura a distrus sate întregi și a provocat peste 170 de victime, fiind unul dintre cele mai grave dezastre naturale din istoria Alpilor francezi. După această tragedie, autoritățile au început monitorizarea permanentă a ghețarului Tétrousse, iar astăzi acesta este supravegheat prin senzori moderni și inspecții regulate pentru a preveni un nou eveniment similar.
Astăzi, Saint-Gervais are aproximativ 5500 de locuitori, însă în sezonul turistic populația crește de câteva ori, fiind una dintre principalele porți de acces către masivul Mont Blanc. Traseul tramway du Mont Blanc are o lungime de aproximativ 12 km și urcă de la aproximativ 580 de metri în Le Fayet până la 2412 la Nid d'Aigle pe timp de vară, iar pe timp de iarnă ultima stație este Bellevue. Pe parcursul urcării, trenul oprește în mai multe puncte importante: Saint-Gervais, Motivon, Col de Volza și Bellevue. Un lucru mai puțin știut este că din cauza războiului, linia s-a finalizat lângă Nid d'Aigle, la 2370 de metri, urmând ca abia după un secol, în 2025, proiectul să fie finalizat cu un peron pe Nid d'Aigle aflat la 2412 metri. Începând cu 1956, trenurile cu abur au fost înlocuite de cele electrice. Diferența de nivel depășește 1800 de metri, una dintre cele mai mari pentru o cale ferată cu cremalieră din Europa. Cum reușește trenul să urce pante atât de abrupte? Secretul este sistemul cu cremalieră inventat de inginerul elvețian Roman Abt. Între cele două șine există o a treia șină zimțată, iar locomotiva este echipată cu roți dințate care se angrenează permanent în aceasta. Datorită acestui sistem, trenul poate urca pante de până la 24 de grade, adică de aproape 5 ori mai abrupte decât cele pe care le poate urca o cale ferată obișnuită. În ultimii ani, trenurile istorice au început să fie înlocuite treptat cu garnituri moderne produse de compania elvețiană Stadler. Numite Marie, Jeanne, Anne și Marguerite, în omagiu adus fiicelor lui Pierre Curie, industriașul care a adus electrificarea acestei linii. Garniturile măsoară 32 de metri lungime și pot transporta până la 200 de pasageri, atingând o viteză de 20 de km pe oră. Acestea oferă geamuri panoramice mai mari, accesibilitate îmbunătățită și un consum redus de energie, păstrând în același timp farmecul căii ferate istorice. 75% dintre alpiniștii care merg spre vârful Mont Blanc folosesc acest traseu luând trenul până la Nid d'Aigle. Prețul unui bilet dus-întors pentru un adult este de 40 de euro, iar pentru copii și seniori prețul este de 34 de euro. După ce am urcat cu istoricul tramway du Mont Blanc, este timpul să descoperim o altă față a masivului Mont Blanc. La prima vedere pare doar o simplă telecabină. În realitate, ea reprezintă poarta de acces către unul dintre cele mai mari domenii montane din Franța și una dintre cele mai spectaculoase panorame asupra celui mai înalt vârf din Europa Occidentală. Stația de plecare se află la aproximativ 850 de metri altitudine, chiar la marginea orașului Saint-Gervais. Prima oprire este Le Betex, situat la aproximativ 1400 de metri altitudine. Astăzi este o stațiune liniștită, însă în urmă cu doar câteva decenii era un mic cătun locuit aproape exclusiv de fermieri. În timpul verii, vacile pasc pe aceleași pajiști alpine folosite de sute de ani. Laptele produs aici este folosit pentru prepararea unora dintre cele mai renumite brânzeturi din regiune, inclusiv Beaufort, Reblochon și Tombe de Savoie. Le Betex este doar începutul. Întreaga zonă face parte din Evasion Mont Blanc, un domeniu care reunește mai multe stațiuni celebre. Împreună însumează peste 400 de kilometri de pârtii, ceea ce îl plasează printre cele mai mari domenii schiabile din Europa. Însă ceea ce mulți turiști nu știu este că vara instalațiile sunt folosite aproape la fel de intens. Drumeți, alergători montani și bicicliști folosesc telecabinele pentru a ajunge rapid în zona alpină, evitând diferențele mari de nivel și având mai mult timp pentru explorarea crestelor și a lacurilor alpine. După încă o urcare, ajungem la Mont d'Arbois, situat la 1833 de metri. Prețul unui bilet dus întors de la Saint-Gervais la Mont d'Arbois este de 21,50 euro.
Saint-Gervais este adesea eclipsat de faima orașului Chamonix. Este genul de loc care demonstrează că experiența montană nu înseamnă doar atingerea unui vârf. Uneori, cea mai frumoasă parte a călătoriei este chiar drumul până acolo. Iar Saint-Gervais reușește să transforme fiecare kilometru într-o poveste despre natură, istorie și una dintre cele mai spectaculoase regiuni alpine din lume. Aici se încheie călătoria noastră. Nu uitați să dați un like și să vă abonați la canalul nostru, este gratuit. Vă mulțumim pentru vizionare, pe curând!